Salutare toată lumea, numele este Di Manea. Ok, nu mai n-am văzut de când. Și cred că mi-a dat băiatul ăsta kick. Da, în fine. Da. Ok, stați un pic să-mi schimb numele. Ok, îmi cer mi de scuze pentru că n-am mai postat. Am avut teste multe. Am avut mult de muncă la engleză, la română, la mate. Man, școala îmi să cumpărăm cu ceva. Ok. Confirm. Settings. Și vreau să spuneți în comentarii Xbox aveți. Eu am Xbox 360. Vă mai ok, acum intrăm iar. Scuzați că mi-a dat la kick, dar vreau să caut un server român. Ok, să caut. Ok, intrăm pe Red vs Blue. Ok, dacă vrei și episoade alături de cineva. Și Silvian, dacă te uiți la videoul ăsta, nu mai pot să mai vin. Îmi pare rău. Poate îmi pare rău, nu mai pot. Și fiți atenți, oameni buni, ce mi s-a întâmplat mie. Am filmat un episod când veneam doar cu niște youtuberi mai mari decât mine un pic. Bine, și unii mai mici. Și ghiciți, n-am putut să-mi trimit videoul deloc. Pentru că am C5. Și e nervos. Și nu mai am spațiu pe el. Pun el. De ce îmi dă schimb? Man. Ok, stai că dau al mode pentru că ea îmi dau kick apoi, știi, dacă nu o să fac chiar. Încă o dată. Ok, și vă spun, filmaște timp de 9 minute. 9. Și ghiciți. Nu mi-am să-mi trimite video pe Facebook-ul ăsta, să-mi bag altul, mi-am șters video, am spațiu 6 GB, total am 8. Ok. Sper. Ah. Yes. Păi iar unde-i? Fac să-i gata. Fuck you, son of a bitch! Nici nu am ales echipa, ho. Ok. Bosine. Toată lumea mă tenține. Da, este la serverul ăsta. Bye for the win, man. Win.
Ui. Am fugit, nu mai vin înapoi lângă voi. Am fugit, nu mai vin înapoi lângă voi. Nu iau copyright. E melodia de-abia inventată. Am fugit, nu mai am loc de a ieși de pe server. Acum nu mi-am mers ăsta, așa că o să vă arăt cum să mergeți în end. Chatson, a zis Chatson. Go. Nothing random. Creative. Continue. Okay. Deci am chestia. Păi, trebuie să găsiți niște ochi din ăștia care luați de la niște endermani, adică ăștia. Dar nu stau pe timp de zi și stau cu barax. E să-ți dropeze chestii din astea, care ele, dacă le dați în sus, o să vă conducă la un templu, adică la un sat, sau da, în care după aia trebuie să săpați în jos până unde vă duce. Dacă se duce în jos, cu atât mai bine, pentru că trebuie să săpați până undeva. Și până vedeți niște pietre. Și pietrele o să fie gen de culoarea asta. Ok. Și o să fie... Și trebuie să aveți măcar 16 ochi. Bine, mult mai mulți, pentru că puteți în aer să-i pierdeți, adică... Uite chestia asta. Pot să nu mai revină pe pământ, adică unele se sparg acolo, unele cad. Bine, mie îmi cad toate pentru că sunt creativ, dar în fine. Și nu se sparg niciuna. Adică na. Ai tot. Ba da, s-a spart una, ați văzut? Și vă trebuie maxim 3 stacuri, 2, na. Și după aia o să vedeți o construcție la sfârșitul acelei chestii. Uitați unde... Nu găsesc, uitați. Și dacă sunteți pe creativ, o să trebuiască să faceți 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Scuze. Și după aia pac. Bine, eu fiind pe creativ nu o să meargă pentru că na. Și ok. Ok. Stai să sparg undă asta. Ok. O să dăm. Survival play. O să mai bag pe filmat o grămadă. Deci vă spun de acum.
Ok. Pac. Aș duzați un pic și o să vă meargă. Mie nu merge pentru că am versiunea mai veche, cum să vă spun eu, dar o mai veche. Și mie nu merge. Ok. Dar dacă faceți asta pe creativ sau pe survival, dar astea mai vă spun o dată, poate să n-aveți cum să le spargeți în survival decât în creativ. Și na. Și până data viitoare, numele meu a fost Edi, pa, pa.